ca să vorbim cu Sasha și cu Cicic. Da, foarte pregătit. Bun, o să dureze 2 secunde. Îmi pare bine că am revenit din nou pe micul ăsta de canal de YouTube care l-am. Am zis că facem un Q&A astăzi. Astăzi este vineri sau sâmbătă, nu știu ce este. Vineri. Ne-a pus niște întrebări random așa. Răspunde cu sinceritate. Deci în momentul ăsta o să dăm drumul fix acum cu primele întrebări. Ești cu sufletul în ultimul timp, prietene? Sunt și bine, dar sunt și nici bine. Pentru că depinde de persoane, cu cine umbli, depinde cât de cum se zice pe românește, What? Bro, what are you talking about, man? dezamăgitor. Dezamăgitor. Pula mea. Acolo să fac cat. Cat. Nu. Lumea e perversă în ziua de azi și mulți te poate răni și te rănesc. Da, nu spune. A doua întrebare. Bei un ou? Beau pe fiecare dimineață pentru că este nu chiar un ou, beau chiar 2 sau 3 pe fiecare dimineață pentru că este foarte bun ca și proteină în primul rând. Te-ai gândit că bei 4 milioane de euro pe zi? Nu. Nu. Așa, închide tu aici. Așa. Bun. Ce este mai rău, să eșuezi sau să nu încerci niciodată? În ce sens? În viață. În viață. Trebuie să încerci, pentru că dacă nu încerci, mi se pare că nu ai de unde să înveți și nu o să poți învăța nimica. Pentru că dacă nu încerci și nu riști, nu ai de unde să știi dacă ai de câștigat. Și nu mă refer la încercat o zi, 2, 3, o lună. Îți place, nu îți place, încerci să-ți cum e până îți place. Până la un moment dat... Cum e proverbul ăla, nu riști, nu câștigi. Exact. Mi se pare corect. Dacă nu aveți sau nu sunteți de acord cu mine, nu lăsați în comentarii acolo. Să ne schimbăm și noi părerea. Da. Poate gândim noi prost. Cine știe. Ce apreciezi cel mai mult într-o relație? Într-o prietenie, pardon. Într-o relație de prietenie. Beat fată sau beat? Și. În relația între un băiat și o fată nu mi se pare că există, părerea mea. Relație de prietenie. Da. BFF, cum s-ar zice. Nu prea există. Pentru că Se poate, ori să prindă unul sentimente pentru celălalt, ori invers. Da, pe asta zic. Sau reciproc și să nu... Întotdeauna să va fi... Cineva urmărește ceva de la unul de la altul. Da, exact. Da, e, nu știu. Ce urmăresc eu, sau ce a zis exact acolo. Ce apreciezi cel Ce mai mult apreciez? într-o prietenie. Sinceritatea. Și să nu fiu mințit pe față. Da. Care este cea mai mare realizare a ta? Iar că sunt curios, am eu. În viață? Da. Lumea este prea curvă în ziua de azi. La ce te referi? Falsă. Falsitatea. Da. Da. Asta e chiar un adevăr. Chiar un adevăr. Și o întrebare complet pe lângă acest subiect în care am intrat, ce preferi, BMW sau Audi? Bun, o întrebare foarte bună pentru domnul nostru de aici, Eugen Iversen. De cât timp vorbești cu... Aici o să pun pip. O lună, cred. Bine, o lună, că am făcut, știu că am făcut o lună. Da, o lună. De ce ai lipsit atât de pe YouTube? De ce am lipsit? Ce ai făcut? Ce să vă zic? Am pierdut un proces, sau procese. Nu mi s-a dus la cunoștință din partea Avocatului. așa. Eu am mers cu mașina, m-a oprit poliția, În baza de date a poliției... configuram fără permis. Da? Sunt în urmărire penală. Pentru hater, cred că vă bucurați că nu mai vedeți bestiile pe stradă sau pe mine la volan. OZN-urile. Venim la întrebare. Preferi să faci cadouri materiale sau cadouri semnificative? De exemplu, flori, ciocolată, poze. Și. Dacă știi că ai avut, dacă ai o relație de lungă durată, merită și acolo o atenție în sensul, Lucruri mai scumpe. da, o geantă,
Un ceas. un ceas, un inel, un O pereche de cel mulți și ceva de genul. Dar când e începutul de relație, o floare, o ciocolată, un urs. Nu de aia de trandafiri de săpun. Nu. Aia sunt blestemați. Cum vezi tu iubirea? Oh, cum văd eu iubirea. Să nu mai fie cu două fețe. Asta nu văd eu iubirea. Iubirea trebuie să fie sinceră din prima. Din prima ieșire, din prima zi, bă, te plac, nu te plac, dacă mă placi bine, dacă nu mă placi, marș acasă, lasă-mă în pace. Cu cât mai mult stai cu o persoană, te atașezi. Și pe aia îți faci speranțe. Și persoana respectivă nu are speranță în tine, aia nu e iubire. Iubirea trebuie să fiți fericiți, să fiți sinceri, să fiți alături unul de altul. Dacă cineva vrea să intre în viața ta ca prieten, îi dau voie? Depinde. Dacă are același respect de față de mine cum îl am și eu și nu sunt mințit sau folosit, da. Te referi la șerif. Da. Care este diferența? Sasha! Sasha! Ce mă? Sasha! Hai! Lasă-mă, nu. Nu, Sasha, nu. Dori. Care este diferența între viață și existență? Nu cred că există. 404 fam. Cine a pus această întrebare, vă rugăm frumos să ne dați în comentarii ce ați vrut să ziceți. Noi de la mai fac. Viață, existență, mi se pare, cred că e același lucru. Viață probabil când te naști. Ai o Viața viață. probabil se referă la viață atunci când te naști și începi să trăiești viața, să fii Și acolo existență prezent, să trăiești. este că ești în momentul de față. Cred, nu știu. Nu, aici chiar nu știu. Nu. Eu mi-am luat aia eroarea aia, 404. 404 mă fam. Ai prefera să fii un geniu cu probleme sau un prost fericit? Cine mi-a pus întrebarea? Ești o domnișoară. Ușoară. Geniu cu probleme, pentru că totuși sunt geniu cu probleme. N-aș prefera să fiu prost și liniștit. Prost și fericit. Aceeași chestie. Știi cum e, cum zic că banii n-aduc fericirea, dar De fapt, aduc. aduc. Foarte mult. Pot să stau suprat în Ferrari, în elicopter, în iad, În vile. Alea, Nu mă deranjează. pe nimeni. Da. Ce ai face diferit dacă ai ști că nimeni nu te va judeca? Ce a face diferit? Dacă știi că... Probabil să schimbi mentalitatea oamenilor. Să nu fie la fel de perversă și la fel de mincinoasă. Cu toată sinceritatea, nu ai șanse. Pentru că majoritatea preferă să fie mințiți, să stau mințiți, decât să prefere să le vrei binele, să le fii sincer, chiar dacă adevărul și îi trădezi, tot preferă minciuna. Cum a zis un străbunic meu, sau o persoană înțeleaptă, am găsit vorba asta la mulți. Oamenilor le place mai mult dulcea minciună decât purul adevăr. Corect. Adică dacă vreau să încerc să fac un bine, mă dă la o parte pentru că am făcut un bine și prefer mai bine să mă ia înapoi dacă te mint. Cum sunt fetele alea de 16 ani? Văd pe unul cu E46 și ia chiar dacă știe că e bombardier și îi strică viața, nu vrea pe unul cu un Logan, dar știe că îi dă sentimente, nu bani și... Ceva de genul. Acum pe bune. Dacă ai putea oferi un singur sfat unui nou născut, care ar fi acela? Fii cu capul pe umăr, ia sfaturi de la alții care e mai înalt decât tine în sensul adică mai deștept, Mai trecut prin viață. mai trecut prin viață. Întrebare. Cu ce te ocupi în momentul de față? Ce părere ai despre droguri? Consumul personal și dealeri de droguri? Turn around. Turn around. Just being detained. That's a lot. Bă, nu sunt de acord cu așa ceva. Ce părere ai de comunicarea între părinți? Comunicarea între părinți? Este cea mai importantă, mi Da. se pare. Da. Mai ales că dacă îți vezi părinții care nu comunică, frate, pe tine te macină. Uite de la mine, până ai mei sunt divorțați de Mamă. 7 ani. O să pun un pipi, uite, de la ca înjurat. Sorry. Obișnuința. Nu, e important să vorbești cu părinții Da. și trebuie să fii fericit, sincer cu părinții. Da, chiar da. Care a fost prima ta mașină? Un Cayenne, Turbo S, mi se pare. Care e Un MB 63, nu mai știu, una dintre astea două.
Nu știu, dar de care nu. Ai relație sau îți place de cineva? Nu am nici de relație, da, îmi place și de cineva, dar încerc să o iau de pe drumul așa, încerc să fac așa. Să o colești. Da, să-mi dispară totul. Da. Da. Ce înseamnă prietenie adevărată pentru tine? Subiect frumos. Bă, probabil trebuie să fie acolo, lângă el, și la bine și la rău. Adică dacă te sună la 3 dimineața, Aia nu e, aia poate oricine, până la urmă. Adică nu știu, la lucruri Da, grave, poate că în momentul de față nu știu cum să vă explic. De exemplu, dacă ai un deces în familie, Ceva de genul. să fie acolo lângă tine. Da, să fie ceva acolo. de genul, ceva de genul. Ai cunoscut-o pe și ce vezi la ea? De ce ai vrut să ieși cu ea și de ce vrei să o cunoști? Mamă, cine a spus întrebarea asta? A fost ei? Pă bune! Maică sa, taică sau... Asta. E o fată. V-am zis că nu o să dau nume, așa că nu dau nume. Ok. Cam asta e ultima întrebare, ca să vă răspund la toate. Ce am văzut de la ea, nu știu ce am văzut de la ea, pur și simplu știți feeling-ul ăla când aveți fluturi în stomac, Da. te atașează pe persoană, m-a Da, făcut chiar să mă da. atașeze, să stau, dar Ți-a plăcut gândirea ei, nu cum arată. nu neapărat gândirea, pentru că gândirea nu prea îmi place cum o are. Adică au fost niște diverse lucruri care s-au supărat pe mine acum, că am vrut bine și tot așa. Da. Dar asta nu contează, că nu mi-a spus întrebările astea, dar e o fată ok, să zic așa. Bună nu pot să spun, pentru că nu știu dacă mi-a arătat adevărul la cum e ea ca persoană sau mi l-a arătat. Te referi dacă Nu. s-a deschis complet. Da, nu știu dacă mă mințea pe față sau nu. Sunt niște lucruri care mie nu-mi convine, n-a încercat să facă ca să fie bine și pentru mine și pentru ea. Probabil când am cunoscut-o nu mă gândeam la lucrurile astea, că dacă mă gândeam la lucrurile astea... Puta, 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 puta,